În Proverbe, la capitolul 19, cu versetul 14, cuvântul lui Dumnezeu spune așa. Proverbe 19 cu 14. Casa și averea le moștenim de la părinți, dar o nevastă pricepută este un dar de la Domnul. Iar în versetul 22 din capitolul 18 spune: cine găsește o nevastă bună, găsește fericirea, este un har pe care îl capătă de la Domnul. Vreau să mă adresez întâi fetelor. Dacă vreți să aveți binecuvântarea lui Dumnezeu special, dacă vreți ca Dumnezeu să vă conducă la acel băiat care a fost pregătit pentru tine de la întemeierea lumii, dinainte ca Dumnezeu să facă lumea aceasta, și este unul singur care ți se potrivește cel mai bine, iar Dumnezeu vrea să te aducă în legătură cu El. Dacă dorești această experiență, tu trebuie să fii dispusă mai întâi să-i aparții lui Dumnezeu cu totul. Și lucrul acesta este atât de important. Pentru că numai în măsura în care tu îi aparții lui Dumnezeu, tu te vei lăsa condusă de Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu te va putea direcționa către cel pe care îl are pentru tine. Foarte important să înțelegem lucrul acesta. Și știi care mai este secretul aici? Când tu lași pe Dumnezeu să-ți conducă viața și îi aparții, Dumnezeu are capacitatea și puterea de asemenea să te protejeze de acei băieți, de acele persoane care n-ar trebui niciodată să te abordeze. Deci Dumnezeu îți oferă protecție de alte persoane nepotrivite și El te conduce în siguranță doar către acela care a fost pregătit pentru tine. Nu este minunat că Dumnezeu lucrează în acest fel? Iar pentru băieți acum, problema este puțin diferită. Însă, băieții de asemenea trebuie să fie foarte aproape de Dumnezeu, așa încât ei să perceapă și să înțeleagă care este calea, care este persoana pe care Dumnezeu a pregătit-o pentru ei. În privința aceasta, vreau să știți că Dumnezeu a hotărât ca băiatul să ia inițiativa. Da? Din versetele acestea, Biblia ne arată clar că nu fata vine după băiat, ci băiatul merge către fată. Acest fapt poate să aibă avantaje și dezavantaje sau, dacă e să le numim altfel, poate să aibă privilegii și responsabilități, dar în același timp. Însă aș dori, dragi prieteni, să înțelegem că Dumnezeu nu este mulțumit să ne dea nouă nimic mai puțin decât ceea ce este idealul. Dumnezeu dorește ca noi să ne considerăm asemenea fiilor și fiicelor de împărat. Și El are pentru noi pregătit tot ceea ce este mai frumos, mai minunat în experiența aceasta. Acum, am studiat până acum următorii pași. Primul pas era credincioșia în casa părintească, dragoste și cooperare. Al doilea pas era cu privire la sfat, da? Și acolo, în ce privește sfatul, am spus că prima întrebare este: a venit timpul pentru mine să mă căsătoresc? Am eu nevoie să fac lucrul acesta acum? Al treilea pas era, tot cu privire la sfat, era întrebarea aceasta: sunt eu pregătit? Și spuneam că pe parcursul acestor pași, la fiecare dintre acești pași, eu mă sfătuiesc cu Dumnezeu, cu părinții și cu oamenii cu experiență din biserică. Acum, doar în situația în care Dumnezeu mi-a răspuns afirmativ la prima întrebare, adică întrebarea care ține de timp. Dar haideți să începem mai de la început. Dacă eu am dovedit credincioșie în casa părintească și Dumnezeu mi-a răspuns afirmativ la problema timpului, adică El spune că da, uite, a sosit timpul și tu ai nevoie de un partener acum. Și ai primit undă verde din partea lui Dumnezeu aici. Apoi ai primit undă verde din partea lui Dumnezeu și cu privire la faptul că ești pregătit. Toate acele puncte pe care le-am amintit sunt prezente, da? Tu poți să faci pasul următor. Abia atunci, tu mergi la pasul numărul 4 și pasul numărul 4 este întrebarea următoare. Cine este persoana? Da? Cine este acea persoană? Acum, în al patrulea pas, trebuie să procedăm la fel ca și în celelalte. Modestie, caracterizat de modestie, sinceritate, simplitate și o dorință sinceră de a face pe plac lui Dumnezeu. Dar, mai mult de atât, trebuie să căutăm sfatul cu Dumnezeu, cu părinții noștri, cum spuneam,
cu oamenii cu experiență din biserică. Și aici se mai adaugă un punct. Și cu părinții persoanei sau fetei respective. Însă haideți să o luăm de la început. Și anume. Aș vrea să vă citesc un paragraf. Căminul Adventist, pagina 75. Părinții înțelepți vor fi grijuli. Veți întreba, ar trebui oare părinții să aleagă un tovarăș de viață pentru fiul sau fiica lor fără a ține seamă de părerea și sentimentele acestuia sau acesteia? Voi pune această întrebare așa cum ar trebui să sune ea, de fapt, spune sora White. Ascultați. Ar trebui oare ca fiul sau fiica să-și aleagă tovarășul de viață fără a-și consulta mai întâi părinții? Având în vedere că un asemenea pas va afecta fericirea părinților care își iubesc copiii? Și trebuie oare ca fiul sau fiica să persiste pe propria cale în ciuda sfaturilor și rugăminților părinților săi? Frații mei, observați un lucru. Paragraful acesta este atât de inspirat de Dumnezeu. Vreau să fiți atenți. Vă dau un exemplu. Știți că atunci când tinerii de obicei se aduc la altar, ajung în fața altarului, pastorul care oficiază căsătoria pune anumite întrebări. El vine și mai întâi întreabă, zice, dai tu în căsătorie, da, se referă la tatăl fetei, dai tu în căsătorie pe fiica ta ca să se căsătorească cu mister sau domnul, nu știu cum. Da, și îi spune numele. Și ce spune tatăl? Da. Însă știți că dacă în momentele acelea ar fi să fie sinceri, uneori tatăl ar putea să spună nu. Vi se pare că ce spune acum nu este adevărat. Înțeleg că așa ceva ar fi penibil să se întâmple chiar în momentul acela, da? Când are loc comunia religioasă. Dar dacă e să fim sinceri, știați că asta este problema? Gândiți-vă la următorul lucru. Ați cunoscut tineri sau vi s-a întâmplat vouă sau ați auzit de persoane care întrețin o anumită relație cu o persoană de sex opus, întrețin o relație secretă, în ascuns, și părinții nu știu absolut nimic. Și la un moment dat zic ei, hai să spunem și părinților. Dar deja ei s-au legat afectiv unul de altul, au investit sentimente și emoții și așa mai departe. Și apoi când ei spun părinților, ei de obicei vin și spun părinților decizia. Ne-am hotărât. Și părinții sunt puși în fața faptului împlinit și ce trebuie să facă ei? Pot să spună da, dar și uneori poate determinați de situații, de circunstanțe, nici nu știu cum să reacționeze și poate că uneori sunt de acord, așa, nu cu toată inima, dar sunt de acord. Sau alteori s-ar putea să spună nu și asta ar merge, da, în conflict cu dorința copilului. Dar aici este problema. Are părintele libertate să spună ceea ce el gândește despre situația respectivă? Și eu ca copil, care ar trebui să fie atitudinea mea? Eu trebuie să caut sfatul lor mai întâi. Problema este că tinerii de astăzi nu mai consideră important acest lucru. Și anume de a căuta sfatul părinților înainte de a face pasul acesta. Haideți să ne gândim în modul cel mai simplu și serios la această problemă. Dacă noi urmăm toți pașii aceia pe care i-am amintit și mergem de la un pas la altul, cerem sfatul lui Dumnezeu, a părinților și a celor cu experiență și înaintăm pe măsură ce Dumnezeu ne deschide calea. Când vom ajunge în punctul acesta, credeți că un tânăr ar îndrăzni să facă lucrul acesta fără să țină cont? Nu, prieteni. Dar vedeți că noi omitem toți acești pași și sărim direct la problema curteniei și încă mergem și o facem pe ascuns. Știți cum numește Dumnezeu această problemă? Furt. Vom citi despre lucrul acesta. Însă aici vreau să accentuez ideea și faptul că noi ar trebui mai întâi să cerem sfatul părinților noștri. Nu după ce am luat deja decizia, după ce deja am început relația, înainte să facem acest lucru. Și chiar înainte ca fata respectivă să știe vreun lucru despre această problemă. Noi nu mergem direct la persoana cu care vrem să intrăm în curtenie. Noi mergem la Dumnezeu și la părinți și la oamenii cu experiență. Pentru că vrem să înțelegem mai întâi dacă este voia lui Dumnezeu. Haideți să vedem ce răspunde sora White la această problemă. Deci dacă tinerii ajung în situația în care ei aleg să facă totuși ceea ce vor, trebuie oare ca fiul sau fiica să persiste pe propria cale? Știți care e răspunsul?
Răspund cu hotărâre, nu. Și este un nu mare, așa, cu litere mari. Chiar dacă nu s-ar căsători niciodată. Frații mei, unii tineri se tem de următorul lucru, dar știi, părinții mei vor să stea în calea fericirii mele și ei vor să-mi împiedice ca eu să mă căsătoresc și au teama aceasta animalul că nu mă lasă. Și atunci spune, mai bine nu zic nimic. Dar vreau să întreb ceva. Dacă Dumnezeu are în plan ca tu să te căsătorești cu o anumită persoană, crezi că e posibil ca cineva să stea în calea ta? Păi Dumnezeu este atotputernic, El poate să facă tot ce dorește. Vă dau un exemplu. Ce s-a întâmplat cu Iacov? Vă amintiți când Iacov trebuia să primească dreptul de întâi născut? Binecuvântarea aceea? Dar trecea timpul și la un moment dat și-a dat seama că s-ar putea ca Esau să-l primească. Tatălui se apropia de momentul acela când trebuia să închidă ochii și frații mei, ce s-a întâmplat? S-a gândit la o metodă. S-a gândit să mintă și să fure. Pentru ca să-l ajute pe Dumnezeu. Și apoi noi știm ce a urmat, dar consecințele acelor fapte. Era Dumnezeu capabil să rezolve problema aceasta în alt mod? O, Dumnezeu are mii de căi pe care să o facă. Dar problema este că Iacov n-a avut încredere în Dumnezeu că El poate să facă așa ceva. Și din același motiv astăzi, unii dintre noi ajungem să acționăm într-un mod nepotrivit. Pentru că nu ne bazăm cu totul pe ceea ce poate să facă Dumnezeu. N-avem încredere în puterea Lui. Vreau să ascultați următorul paragraf. Spune așa aici. În supunere desăvârșită, Hristos Lumina Lumii 331, este o odihnă desăvârșită. Uitați ce gând minunat. În supunere desăvârșită este o odihnă desăvârșită. Vreți să aveți odihnă? Supunere desăvârșită. Sau poate ați putea să exprim gândul acesta în următorul mod. Această problemă se ascunde în nesiguranța mea care vine din lipsa de încredere în atotputernicia lui Dumnezeu și în capacitatea lui de a face ceea ce dorește. Pe de o parte, iar pe de altă parte, este din cauza lipsei mele de predare totală. Da? Eu nu mă predau total lui Dumnezeu, iar motivul acesta este că mi-e teamă că Dumnezeu ar interveni și mi-ar tăia calea. Adică nu m-ar lăsa să-mi împlinesc planul și dorința mea. Asta este problema de bază. Atunci când noi nu căutăm să ne lăsăm conduși de Dumnezeu. Aș dori să vă citesc următorul paragraf. Vorbim acum despre faptul că Dumnezeu dorește ca noi să cerem sfat și de la părinții fetei. Da, să spunem că am identificat persoana, ne-am sfătuit cu Dumnezeu, ne-am sfătuit cu părinții, cu oamenii temători de Dumnezeu și toți ne-au spus că da, persoana asta credem că este potrivită. Următorul pas nu este să mergi la persoana aceea, ci mergi la părinții ei. Ascultați! Un tânăr care se bucură de tovărășia unei tinere și câștigă prietenia fără știrea părinților, acestea nu se poartă ca un adevărat creștin nici față de părinții ei, nici față de ea. Prin întâlniri secrete, el poate să aibă influența asupra minții ei, dar nu dovedește că are un suflet nobil și integru, așa cum trebuie să aibă un copil al lui Dumnezeu. Pentru a-și îndeplini scopurile, ei nu sunt deschiși conform standardului biblic și se dovedesc nesinceri cu cei care iubesc și încearcă să-i vegheze cu credincioșie. Căsătoriile încheiate sub astfel de influențe nu sunt aprobate de Cuvântul lui Dumnezeu. Cel care va îndepărta o fică de îndatoririle ei, care îi va aduce confuzie în ideile poruncilor pozitive ale lui Dumnezeu, de a asculta de părinți și de a-i onora, nu este un om sincer în îndeplinirea obligațiilor de soț. Frații mei, parcă sora White, când a vorbit în urmă cu mult timp despre acest lucru, parcă citează experiența tinerilor din biserică de astăzi. Vorbim aici despre tinerii care sunt în biserică, da? Cei din lume nu știu aceste principii și nu interesează. Dar pe noi ne interesează să știm care este planul lui Dumnezeu, că de aceea ne găsim în această biserică. Uitați-vă cât de serios pune Dumnezeu problema aceasta. Acum fiți atenți. Solică de tinere 446. Am citit din 445, citim mai jos. Se pune întrebarea, cum își va ține tânărul curată cărarea? Îndreptându-se după cuvântul tău. Tânărul care își va alege drept ghid Biblia nu va da greș pe calea datoriei și siguranței. Acea carte binecuvântată îl va învăța să-și păstreze integritatea caracterului, să fie sincer,
Să nu înșele. Să nu furi. Este o poruncă care a fost scrisă cu degetul lui Dumnezeu pe tablele de piatră. Și totuși, cât de mulți sunt aceia care consideră furtul de sentimente o practică scuzabilă? Vreau să vă întreb, de ce Dumnezeu spune că este un furt ca tu să vorbești cu o fată fără ca mai întâi să vorbești cu părinții? De ce? Dacă lucrul acesta este un furt, înseamnă că fata aceea trebuie să aparțină cuiva. Altfel, tu n-ai cum să furi, nu? Înseamnă că ea nu este a ta, ci este al cuiva. A cui este fata? Este a părinților ei. Ceea ce înseamnă, fiți atenți, haideți să ilustrez așa. Mergi printr-o livadă. De fapt, te apropii de o livadă, da? Și vezi un semn mare acolo pe care scrie interzis. Adică nu ai voie să intri. Care este o cale bună, da, potrivită, prin care tu poți totuși să obții ceva din livada aceea? Vrei să iei umăr, să zicem. Ce faci? Te duci acolo, te uiți să nu fie nimeni și te duci și iei cât mai multe, cât mai multe, până când vezi că vine cineva și atunci ai plecat. Așa procedăm? Nu. Faptul că scrie interzis înseamnă că tu ai putea să ai acces la pomul acela, dar cu o condiție. Du-te și cere permisiunea. Așa este, frații mei, și cu orice fată din lumea aceasta. Orice fată pe care noi o vedem, ca tineri, pe ea este un semn mare și scrie interzis. De ce? Pentru că ea aparține părinților ei. Dacă tu vrei să te bucuri de societatea ei și să ai și binecuvântarea lui Dumnezeu, tu trebuie mai întâi să mergi înaintea părinților și să spui: vă rog, îmi permiteți să vorbesc cu fiica dumneavoastră? Așa procedează un copil al lui Dumnezeu care este sincer și care este un creștin adevărat. Dragi prieteni, aș vrea să mă opresc aici cu studiul acesta și în încheiere voi spune următorul lucru. Am discutat până momentul acesta și am încercat să învățăm împreună despre principiile pe care Dumnezeu ni le-a descoperit în cuvântul Său și în spiritul profetic cu privire la pregătirea pentru curtenie. Fiți atenți! Și căsătorie. Încă nici măcar n-am ajuns la problema curteniei. Urmează. Până acum noi doar am discutat pașii aceia care sunt făcuți înainte de a intra în curtenie. Observați cât de diferită este perspectiva curteniei creștine în comparație cu ceea ce face lumea, prieteni. Dar trist este că în biserica noastră de astăzi nu se cunosc și nu se practică aceste principii. Însă dacă tinerii ar urma toți acești pași în temere de Dumnezeu, așa cum am studiat, câte inimi ale tinerilor noștri n-ar fi scutite de durere și suferință, frații mei. Nu este adevărat ce spun? Pentru că dacă tu înțelegi din acest pași preliminar că nu este voia lui Dumnezeu ca tu să intri în relațiile acelea, da? Că nu este voia lui Dumnezeu, de fapt, ca tu să mergi mai departe, vreau să observați un lucru. Să presupunem că tu ai fost credincios în casa părintească și că a sosit timpul potrivit pentru ca tu să te căsătorești, ai nevoie de un partener și răspunsul e afirmativ din partea lui Dumnezeu și a celorlalți. De asemenea, ești pregătit pentru acest lucru și toate acele condiții sunt îndeplinite. Să zicem că totul este afirmativ și ai ajuns la momentul când cer sfat cu privire la persoana pe care tu ai văzut-o. Dacă acolo, în punctul acela, undeva pe drumul acesta, părinții tăi spun: știi ce, mi se pare că persoana aceasta nu este chiar persoana cea mai potrivită. Ce ar trebui să faci tu ca tânăr? Ce am citit aici? Ar trebui să te supui. Sau haideți să spunem că părinții tăi sunt de acord și mergi la părinții fetei și ei spun nu. Dar vreau să observați un lucru. De obicei, dacă un tânăr urmează toți acești pași cu toate acele lucruri, da, sinceritate, modestie, simplitate și așa mai departe, dorința sinceră de a face pe plan lui Dumnezeu, și el primește verde la toate, în situația aceasta este clar că Dumnezeu este de acord ca el să înainteze. Și înseamnă că el este sub călăuzirea lui Dumnezeu, ceea ce îi garantează siguranța de a păși înainte. Dar dacă undeva Dumnezeu îl oprește, înseamnă că așa este planul lui Dumnezeu. Și el trebuie să asculte. Dar observați că lucrul acesta are ca scop să ne scutească de toată suferința aceea a inimii. Pentru că dacă noi sărim de la curtenie și intrăm acolo și fără să vorbim cu părinții,
și ne legăm inimile unul de altul și apoi se întâmplă ceva. Nu e persoana potrivită, da? Și Dumnezeu oprește lucrurile. Nu va fi suferință mult acolo. Frații mei, Dumnezeu când vrea să ne ofere aceste instrucțiuni. Știți, când mergi pe autostradă sau când mergi în anumite locuri, sunt niște parapeți, niște balustrade care, pentru unii oameni, ar putea să zică, măi, dar de ce au pus ăștia balustradele aici? Că mă simt îngrădit când merg cu mașina, așa între parapeți ăștia. Dar știți de ce sunt acolo? Ei sunt pentru binele tău. Pentru că dacă n-ar fi parapeți pe partea aceasta, în sensul de mers, ar putea să aibă loc un accident și ai putea să mori pe loc. Deci sunt parapeții aceia o binecuvântare, cu siguranță. Și toate aceste instrucțiuni pe care Dumnezeu ne le-a dat, toate locurile în care Dumnezeu pune barieră după barieră, e pentru binele nostru veșnic și pentru fericirea noastră în viața aceasta și în viața viitoare. Haideți să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste principii deosebite și să rugăm să ne ajute să le împlinim și să le trăim în viața noastră și să le experimentăm spre slava și onoarea numelui Său. Dumnezeu să ne binecuvinteze!